ultimul episod se face o putare. Prima dată, vedeți asta? Trebuie să luați un pachet ăsta, oricare, și să faceți așa. Luați-o de asta. Adică eu arăt așa. Arăt. Asta nu vă băgați cu ele. Arăt atâta. Una de desfac pentru... Asta nu mai puteți să aveți nevoie de ele. Una de asta o desfaceți. Asta o să aveți de asta. Doar asta pot să o luați de la asta. Asta nu mai aveți nevoie. Faceți așa. Trebuie să recupați linia asta. În linie. Poate să iasă și stânga, nu chiar așa contează. Vă ce am făcut asta? Puneți așa. Măsurați așa. Facem așa. Facem așa. Ca să luăm aici la egal. Și acum, balon. Asta o pune din la astea. Acum puneți asta care n-a decupat-o. Asta e aia decupată. Asta e aia decupată. Asta nu e, da? Acum puneți așa. O să punem pauză puțin. A început. Dacă mi se... O să punem pauză. A început. Și după ce am făcut asta, luați un marker. Faceți aici unde a pus ăsta. Faceți așa un semn cu markerul ăsta. După aia. Du-te mai puțin mai sus. După aia. Luați așa. Faceți așa. Faceți așa, faceți, uite așa, faceți așa. Eu am dat asta de la Poppy pentru că n-aveam altceva. Faceți așa, continuă. Faceți așa. Acum e câteva să mă scuze dacă o băgați în seamă. Acum, după ce am făcut de câteva ore așa, faceți așa. După aia, faceți pe asta în altă parte. Am făcut pe asta, uite așa. 90. Acum, câte minute e? 3. Acum faceți așa, încă o dată. Pe aia altă parte. Așa. Să nu băgați în seamă ce auziți sau dați-a tunete, dați de pasăre, că poate merge. Nu pauză puțin. După ce am făcut asta, am închis scotch-ul și după aia am făcut așa. La semnul de apusă. Acum vină după mine. Acum trebuie să faceți așa, să dați pe asta. Cât de tare puteți. Să facă
Ce explozie! Punem pauză puțin. Ai gata? Nu merge. Nu merge. Merge, hai. Dacă dau tot așa cu mine. Și dați foarte tare. Dacă dau așa o dreaptă, face. Ne explodează mâna. O să încearcă liberație. Haideți. Da, dar nu mine. Ai făcut-o doar. N-am făcut-o. Găsește și mai de. Hai mai repede. Minut nea. Date. Eu îi dă și mi filmează tu. Hai frate, un dat. Hei. O să punem pauză puțin. Și acum să dați încă 5 câte tari puteți în fața care am pus. Că nu mai am chef, eu vreau să dau în continuare că nu mai am chef să vezi. Cam atât cu episodul ăsta, ne vedem la data viitoare, pa, pa!